Obișnuit cu atmosfera tensionată de la cluburile puternice din Portugalia, Augusto Inácio s-a acomodat cu modul de viață din Moldova. Compară însușirile morale ale vasluinilor cu cele ale portughezilor și consideră că se regăsește în aceste ținuturi. A declarat în presa portugheză că la vaslui are toate condițiile propice performanței. Se simte minunat și că nu se aștepta la o asemenea ospitalitate din partea oamenilor locului. Tehnicianul este de părere că viața extrasportivă influențează în mod negativ evoluția jucătorilor. Din acest punct de vedere, staful tehnic este liniștit. În vaslui sunt puține tentații, doar câteva cluburi, iar galben-verzii duc o viață sportivă.